Transorbis a cerut alocarea unei sume suplimentare față de bugetul inițial de 299.000 de lei. 153.000 de lei au fost ceruți pentru provizioanele pe care societatea trebuie să le constituie după ce și-a prevăzut această sumă în buget, ca sumă pe care ar fi trebuit să o încaseze de la fostul director al Transorbis și nu a mai încasat-o din cauza unui litigiu încă în curs. Dacă această cerere de suplimentare a fost acceptată fără prea multe comentarii de către consilieri, nu același lucru s-a întâmplat cu solicitarea de 146.000 de lei pentru cheltuieli privind amortismentele mijloacelor de transport reevaluate. Ce fel de reevaluare s-a făcut la mijloacele de transport, că trebuie să mai suplimentăm suma pentru amortisment 146.000. Directorul economic al societății, fostul viceprimar Șoico Otilo, a încercat, fără prea mult succes, să explice de ce a fost nevoie de o astfel de reevaluare care mai ia din bugetul local aproape 150.000 de lei. Să fim bineînțeles, atunci când s-a făcut aprobarea bugetului inițial, n-am putut să prevăd cât va fi amortizarea pentru lunile noiembrie respectiv decembrie. Ei, conform legii, având în vedere că durata de amortizare a mijloacelor de transport în 8 ani, am ajuns la sfârșitul duratei de amortizare. Ca să putem să calculăm amortizarea pe noiembrie și decembrie, a trebuit să facem revaloare. La început, atunci n-am avut de unde să știu sau să știm cât va fi, la ce valoare va fi revaloare mijloacele de transport. De altfel, revaloarea se face pe tot parcul. Deci nu numai pentru acele mijloace de transport care au ajuns la maturitate sau la durata de amortizare încheiată. Și în afară de asta s-a ajuns la această sumă, având în vedere că pe acele două luni s-a calculat o amortizare lunară, vorbim de lunară, de aproximativ 62.000 de lei, iar având în vedere aceste cheltuieli, necesitatea de amortizare, n-ai voie să ne pui, deci sunt nereductibile fiscal, se și impozitează cu 16%. Și așa s-a ajuns la cel 146.000 de lei pe care o cere. A fost chemată în ajutor și Mariana Cuibuș, director economic al primăriei. Deci, din punct de vedere de șaferatul meu, susține propunerea colegilor de la Transurbis, deoarece în momentul în care a expirat această durată și ele se folosesc în continuare, se impune reevaluarea. Această reevaluare are anumite modalități de constituire. Propunerea a venit de la AGA, de la Transurbis, și noi considerăm că este corectă această modalitate de reevaluare care se acoperă anumite cheltuieli, printre care și această rambursare de împrumut. Deși cu excepția consilierilor PNL, care păreau foarte lămuriți de necesitatea acestei rectificări și hotărâți să o aprobe, nimeni nu a părut foarte convins de explicațiile primite. Până la urmă, proiectul a fost aprobat cu 16 voturi pentru și 5 abțineri, respectiv cele ale consilierilor PDL și a 2 dintre consilierii PSD.